Bucuria Veselă. Pentru că avem în curând o aniversare în familie, ne-am gândit să facem o surpriză sărbătoritei noastre și vom pregăti un tort. Vom începe astăzi să facem blatul nostru din 7 ouă, cam 300 de grame de zahăr, o cană de zahăr, făină tot o cană, 7 linguri de apă călduță, un praf de copt și un vârf de sare. Vom începe să separăm albușurile de gălbenușuri pentru a bate albușurile spumătare. Vom bate albușurile spumătare și mă voi folosi de un mixer. Vom începe acum să adăugăm zahărul în ploaie, câte o minute, să se topească în albușurile noastre. Adăuga apa, deci cele 7 linguri de apă, câte atâtea linguri de apă avem. Apa noastră este călduță, caldă și o voi adăuga ușor, ușor. Vom adăuga gălbenușurile, unul câte unul. După care vom pune și 7 linguri de ulei, pentru ca blatul nostru să fie pufos, să nu fie un blat uscat. Incorporez făina în aluatul nostru. Făina noastră a fost cernută înainte. Voi pune și praful de copt și voi amesteca cu făina. Și voi incorpora cu un tel. Nu voi mai folosi acum mixerul. Pentru ca aluatul nostru să nu se lase, cu mișcări ușoare, de jos în sus, să nu cadă aluatul. Între timp am dat drumul la cuptor să fie cald. Incorporăm ușor făina, astfel să nu cadă aluatul nostru. Se vede că este pufos. Am aici o tavă specială pentru blat de tort, o tavă pe care am uns-o cu ulei și am tapetat-o cu făină și voi turna aluatul nostru, care va crește, va ieși un tort imens. Vă spun din experiență pentru că am mai făcut acest blat. Și nu vă spun cum o să fie cremă. Trebuie să stați să urmăriți filmulețul nostru până la sfârșit, pentru că este o cremă foarte bună și foarte îndrăgită de copii. Nu este o cremă grețoasă. Așa. Vom nivela un pic acum aluatul nostru. Dacă doriți, puteți adăuga nucă, puteți adăuga cacao în blat. Noi vrem să-l facem alb pentru că crema va fi cu ciocolată și atunci va exista așa un contrast frumos între blat și cremă. Tava noastră merge la cuptor, cam o jumătate de oră, cred, la o temperatură nu foarte mare, să nu se ardă, până când va crește. Așa arată blatul nostru crescut. Acum îl vom lăsa să se răcească bine, îl vom desprinde de pe marginile tăvii
și îl vom felia pe orizontală în 3 felii. Ce vreau să vă spun, dacă voi aveți o tavă de copt mai mică, trebuie să vă adaptați rețeta și cantitățile astfel încât să nu vă dea pe afară aluatul. Deci puneți mai puține ouă, cu 1-2 ouă mai puține, un pic mai puțin zahăr și făină, cât să se încorporeze suficient în blat. Vom trece la prepararea cremei tortului nostru și pentru aceasta avem nevoie de 8 ouă, 2 pachete de unt, o cană și jumătate de zahăr, cacao vreo 4-5 linguri, da, este bine să vedeți când se face crema cât de colorat o doriți, puneți mai mult sau mai puțin. Nucă, alune, ce aveți. Noi astăzi avem nucă și am copt-o un pic în cuptor, am curățat-o bine de coș și am tăiat-o subțire cu cuțitul, nu am mărunțit-o foarte tare. Și pentru ornat, o cutiuță de frișcă lichidă vegetală. Vom trece la prepararea cremei. Crema noastră o vom prepara pe aragaz. Avem aici o cratiță și vom începe să spargem ouăle întregi și vom adăuga zahăr. Un pic ouăle și punem zahărul și veți vedea că tot secretul acestei creme este răbdare, pentru că trebuie să ai multă răbdare, să amesteci tot timpul în cremă, să nu se prindă. Acum pot da și la făcoara gazului, la un foc mic. Voi pune și restul de zahăr. Și acum tot ce avem de făcut este să amestecăm tot timpul până când crema își va schimba consistența, se va albi, va arăta ca o cremă, dar trebuie să aveți răbdare. Crema noastră începe să schimbe culoarea și consistența, începe ușor, ușor să se întoarce. Mai avem un pic până când vom adăuga untul. Voi adăuga și untul. Trebuie să aveți un foc mic, să nu cumva să se prindă. Și amestecați în continuare. Se va mai subția acum când puneți untul, dar nu vă faceți griji pentru că se va îngroșa la loc. Deși are o cantitate mare de unt, această cremă nu este grețoasă. Și copiii o îndrăgesc. S-a topit și untul nostru.
Dar mai amestecăm până când telul va lăsa urme așa prin cremă. Atunci ne vom da seama că e gata și vom adăuga și cacao. Iar la final, nuca, fistic, ce aveți o preferință. Noi avem nucă, avem 2 nuci în curtea noastră și anul ăsta ne-au dat nuci și le folosim. Cred că amestec deja de vreo 15 minute în crema noastră. V-am spus, trebuie să aveți focul mic, să amestecați continuu și răbdare. Dar ea va ieși foarte bună, foarte gustoasă. Deja începe să se lege bine. Vom adăuga și cacao, nuca. Eu am aici pregătite 5 linguri de cacao. Crema noastră este gata. O vom lăsa să se răcească. Nu foarte tare, dar să fie mai rece, nu putem pune așa peste blat. Și vom trece la montarea tortului nostru. Între timp, cât crema noastră se răcește, vom pregăti frișca cu mixerul, pe mai mici. Noi o vom folosi numai la ornat. De aceea avem cantitate mică, nu ne trebuie prea multă. Frișca noastră este gata, o vom pune în frigider să stea la rece până când vom monta tortul. Avem aici siropul pe care l-am pregătit din 3 căni de apă și una de zahăr. Le-am pus la fier până a mai scăzut și s-a legat ușor. Când s-a răcit, am adăugat esența de rom. Și acum vom trece la însiropatul platului. Nouă ne place să fie foarte însiropat. La asamblarea tortului nostru vom pune câteva linguri peste platul însiropat, vom întinde bine, așa le vom proceda în continuare cu toate celelalte foi de plat.